Vă salut pe toți și vă spun un bun venit la un nou episod din cadrul podcastului Oameni cu Impact. În episodul de astăzi avem un om drag mie, un om dedicat, un om destul de cunoscut pe area aceasta locală și un om care, să zic așa, a marcat începutul de viață a multor oameni care au crescut aici. Îi spun un bun venit domnului profesor Florin Vasilache. Bine v-am găsit și având în vedere că înregistrarea se petrece pe data de 1 martie, un la mulți ani și o primăvară frumoasă tuturor doamnelor și domnișoarelor din localitatea noastră și nu numai, pentru că sărbătoarea aceasta este a tuturor doamnelor și domnișoarelor. De asemenea, țin să menționez faptul că astăzi trebuie să-l amintim și pe Ion Creangă, cel care ne-a marcat copilăria, pentru că astăzi se împlinesc nu știu câți mulți ani de la nașterea acestui mare scriitor român, unul dintre clasicii literaturii române, și tot astăzi, eu fiind profesor de istorie, e considerată data la care s-a finalizat podul peste Dunăre ridicat de către Traian și cu ajutorul arhitectului Apolodor din Damasc. Bun. Prima întrebare standard pe care o pun tuturor și care se potrivește și dumneavoastră. Cine este Florin Vasilache? Cine sunteți? Sau cine considerați că sunteți? Cine sunt? Sunt cel care se vede, sunt cel care este, sunt cel care este cunoscut așa cum este el. Nu sunt în niciun fel un alt fel de om, un om special sau un om care, să spunem, se situează deasupra unei normalități. Da, consider că într-o mare măsură mi-am depășit normalitatea, pentru că provin dintr-o familie în care s-a pus accentul pe educație și pe carte, dar care, din nefericire, la timpurile respective nu a avut șansa de a accede la un nivel superior. Șansa mea a fost aceea de a putea parcurge toate treptele de învățământ, de la cel mai mic până la învățământul superior, și mi-am făcut din profesia în care, după cum se știe, am ajuns întâmplător, să spunem așa, m-am dedicat cu totul, în așa fel încât să las o amprentă asupra acestei profesii și asupra copiilor pe care am avut în fața ochilor. Bun, pentru început puteți să ne spuneți mai multe și despre familia dumneavoastră, despre istoricul dumneavoastră. Fiind profesor de istorie, deja m-ai provocat. Exact. Există o variantă potrivit căreia noi, cei din familia Vasilache, am fi undeva greci la origine, veniți undeva prin secolul XVI în zonă însemnând undeva dincoace de Dunăre, și facem parte din acele familii de greci care au fugit de Imperiul Otoman, de procesul de musulmanizare, și care și-au căutat un rost și un rol în spațiu creștin. Mă pot mândri că provin pe linie maternă și paternă din familii care au avut și au spus cuvântul, cel puțin în plan local. Primul primar al comunei este străbunicul meu. Am avut un străbunic care a fost viceprimar în timpul primului război mondial și care s-a ocupat cu organizarea spitalului de campanie de pe zona Imașului. Am avut bunic subofițer în al doilea război mondial. Am avut bunic în rezistența anticomunistă. Am avut și, asta a fost, tot din familie, reprezentanți ai sistemului comunist. Un străbunic pe linie maternă a fost chiar primar în perioada comunistă, pentru o perioadă scurtă de timp. Am avut și înaintași care au avut ceva afinități cu mișcarea legionară, adică am din toate câte un pic, sunt destul de divers ca origine, la bază,
și zic eu că am suficientă capacitate la vârsta pe care o am acum să selectez bunul din fiecare. Pentru că, după cum cred eu, nu există doar bun sau doar rău pe pământ, excluzând cele divine. Omul este făcut din bune și rele. Foarte important și foarte bine ar fi ca noi să ajungem la nivelul în care să cernem ce este rău și să rămânem doar cu părțile bune. E un proces dificil, aproape imposibil de atins, dar măcar să încercăm cât de cât să rămânem cu cât mai puține lucruri rele. Bun. Pentru început, pentru prima parte a acestui podcast, vom vorbi puțin despre profesia pe care ați ales-o în viață. Pentru că fiecare om este reprezentat de profesia lui și practic asta îi marchează exponențial toată viața. De ce ați ales calea aceasta a învățământului și filiera aceasta a istoriei? Sunt două lucruri complet diferite. Istoria am ales-o pentru că n-am ales-o. M-a ales ea pe mine. Deci e obiectul, am spus-o de atât de multe ori, este obiectul la care eu n-am învățat niciodată. Dacă la alte obiecte m-am străduit, m-am chinuit, m-am bătut cu capul de și rezultatele au fost minime spre modice, la istorie am atins niveluri maxime fără să fac nimic. E obiectul pe care l-am înțeles fără să depun efort și care mi-a plăcut, m-a atras și m-a determinat să caut și mai adânc și mai adânc și mai adânc. Mai mult decât atât, întrebarea a sunat ceva de genul de ce eu prin învățământ pe aici. N-am vrut învățământ. Lucrul ăsta se știe. Toată viața mi-am dorit să fac cercetare. Mi-am dorit să-mi găsesc un muzeu, să sap la bază. Profesia mea este istorie, arheologie. Să sap, să descoper, să public descoperiri, să visam un alt mod de a fi. Nefericirea a fost că m-am născut când nu trebuia. Pentru că exact la momentul în care eu am terminat studiile și mi-am căutat un muzeu să mă angajez, exact în perioada aia în România muzeele începeau să se închidă sau să nu mai valoreze mare lucru. Și ca atare nu doar că nu mai angajau, așteptau să iasă unii la pensie fără să angajeze pe alții sau acolo unde era aglomerație să fie concediați. Căutam ceea ce nu trebuia. Șansa mea a fost aceea a unei întâlniri hotărâte de soartă și anume găsirea jumătății. Jumătatea a fost cea care m-a determinat să caut o rezolvare și pe drumul acesta al învățământului. M-am trezit într-o altfel de lume pe care nu o cunoșteam, pentru care nu eram pregătit psihic. Eu m-am pregătit psihic să sap, să fac, să descoper, Și dintr-o dată m-am trezit în fața unui grup de copii. Nu sunt eu cel mai mare iubitor sau dușman al copiilor. Îi consider pe toți copii normali. Și dintr-o dată trebuia să lucrez cu ei. Ce să lucrez? Cum trebuie procedat? Având în vedere că soția lucra în învățământ și are o mare aplecare în domeniul acesta, am început să învăț pe lângă ea și eu câte ceva. Numai că, ea fiind în învățământul primar, eu în gimnazial, nu prea se potriveau toate. Și mi-am dat seama că trebuia să culeg ceva de acolo și să adaptez dincoace. Și ușor, ușor mi-am făcut propriul stil. Nu știu dacă este cel mai frumos, cel mai urât, cel mai bun, cel mai rău, dar eu încerc să scot, la momentul intrării în clasă, eu încerc să scot încrâncenarea din privirea copilului. Să-l văd pe copil zâmbind, deschis, indiferent de lecția pe care o avem. Să știe că nu îl așteaptă o tortură, să știe că nu îi se va întâmpla nimic rău și, dacă este și atent, și interesat, și participă, el poate pleca mult îmbunătățit acasă doar din clasă, fără să depună eforturi substanțiale de lecturi suplimentare sau studiu individual după orele de curs. Bun.
fiind profesor, poate de multe ori această categorie și această clasă socială, să zic așa, nu sunt așa de bine înțeleși. Parcă sunt considerați de elevi așa, ca cineva care este menit să-l pedepsească, să-l tortureze, să îi facă viața mai grea sau începutul ăsta de viață să-l chinuie cât se poate de mult și cât se poate de tare. Ei, vă întreb pe dumneavoastră, cum este să fii profesor? Din punctul ăsta de vedere este foarte dificil. Pentru că într-o clasă ai un număr de copii care provin într-o mare măsură dintr-un același număr de familii, în care copilul primește de la tată, de la mamă, o anumită direcție. Deci ai într-o clasă de 20 de copii, 20 direcții diferite. Tu trebuie să faci în așa fel încât să-i așezi pe toți pe același drum. Unii sunt mai încăpățânați, unii merg mai cu viteză, unii merg mai cu spatele, unii merg mai încet, unii țin stânga, unii țin dreapta. Nu poți să-i înregimentezi în stilul militarist. Comanda la mine, toți înainte. Și e un proces dificil. Cel mai ușor, mi se pare mie, de rezolvat, este coborârea la nivelul copilului. Să devii unul de-al lor. Să intri în jocul lor. Am coborât la nivelul limbajului, la nivelul jocului, la nivelul gesturilor, a mimicii. Deja se știe că dacă vine ora de istorie, o să râdem. Lucrul acesta pe mine mă bucură. Pentru că știu că în clasă nu voi avea copii agitați în sensul de stres. Vine și pățim nu știu ce. Nu se pățește absolut nimic, ba dimpotrivă. Poți să pleci acasă mult mai împlinit sufletește și spiritual doar prin simpla prezență în clasă. Fără să participi în mod direct, să te agiți tu să afli sau să completezi cu numeroase informații, dar măcar dacă ești liniștit, poți să afli noutăți, să le compari cu cele cunoscute, să adaugi ceva la pregătirea pe care o ai. Bun. Câți ani aveți în sistemul acesta al educației? Dacă fac o socoteală la momentul acesta, undeva peste 24 de ani. Bun. Pe parcursul... De ce pun această întrebare? Pentru că fiind o perioadă de timp destul de lungă încât să observați anumite lucruri, cam ce s-a schimbat așa în acest sistem, în acest ecosistem, să zic mai mult așa în ghilimele, din punct de vedere educațional, din punct de vedere al copiilor care intră an de an, generațiilor care se schimbă, cam ce s-au schimbat în acești ani? Pentru că trăim într-o eră în care totul se schimbă extrem de rapid, de la lună la alta poate. Exact. Și tot ce este azi n-a fost ieri, ce va fi mâine nu este azi. Ei, și în sistemul acesta se schimbă lucrurile. Ce s-a schimbat? Poate ce ați observat schimbat în bine sau ce ați observat schimbat în rău? Așa cum ai spus, se schimbă totul extrem de rapid. Nu mai corespunde nimic din ce se întâmplă acum cu începuturile activității mele. Deci totul este într-o continuă transformare. Nu pot să spun că este o transformare doar în bine sau doar în rău, dar transformări se observă pe toate palierele, luând ca și bază copilul. Copiii actuali sunt un pic mai independenți. Copiii actuali, asta o spun ca un reproș, sunt extrem de alintați. Părinții le clasifică activitățile doar în funcție de note, ceea ce eu încerc să exclud din discuție, nota, să nu o fac bază a discuției noastre. Sunt în schimb mult mai isteți, au abilități, sunt mult mai capabili, cel puțin în partea asta tehnică și tehnologică, decât generația din care fac parte, care e mult în urmă. Și părinții s-au schimbat. Părinții de mai de demult erau cei care lăsau școala total să-și facă treaba în raport cu copilul. Părinții actuali sunt mult mai implicați. Nu știu dacă ăsta e un fapt bun sau rău, că se întâmplă situații în ambele sensuri. Că intervin părinții unde ar trebui să nu intervină și unde ar trebui să intervină nu intervin.
Și raportat la sistem, aici, din nefericire, ne lovim de o problemă pe care chiar Rebiț o discut, ne lovim de politic. E o învârtire în jurul cozii, se tot încearcă de variante, copiere ale unor sisteme din afară, că ar fi bune, că ar fi rele, se tot scoate în evidență faptul că învățământul românesc ar fi de proastă calitate. Zic eu că e o obligație a celor care spun așa ceva venită de undeva din alt spațiu. Eu consider că învățământul românesc este de o înaltă calitate pentru că scoate la capăt de drum foarte multe valori. Oameni foarte bine pregătiți, lucru dovedit de faptul că foarte multe entități externe, instituții din Uniune sau din afară, angajează masiv români, nu doar, să spunem, cei care au plecat la muncă mai jos, ci și în funcții cheie. Dacă n-ar fi pregătiți, n-ar fi capabili, nu i-ar angaja nimeni. Ai venit din start cu o pată. Ești român, ai studiat în România. Ești bun măcar maxim de paznic. Ei nu, avem directori, avem conducători de spitale, de instituții din țări în care se consideră că nivelul este absolut și care nu doar că au ajuns în funcția asta, demonstrează că o merită și fac lucruri extraordinare. Asta datorită faptului că au studiat în România. Deci învățământul românesc este de o înaltă calitate. Se încearcă, probabil, gândesc și eu cu mintea mea, și o îngenunchiere a acestui sistem. Eu sper că nu se va reuși. Și că învățământul românesc va continua să scoată produse de valoare. Bun, am vorbit despre schimbări ale sistemului și ale, în general, acestui sistem. Însă, la dumneavoastră, ce s-a schimbat Florin Vasilache de acum 24 de ani și cum arată astăzi? Sau ce s-a schimbat în această profesie de profesor? Profesia a rămas aceeași. Eu m-am schimbat pentru că, una, că am vrut și doi, că am fost obligat să mă schimb. Schimbarea poate fi comparată aici cu adaptarea. Trebuie să te adaptezi la fiecare generație în parte. Acum 20 și ceva de ani eram un nene sever, rece, dur, aspru, care nu era mulțumit de nimic, indiferent ce făceai, nu era bun și o rădăcină a acestui comportament încă îl mai am, în sensul că sunt personajul care laudă rar, foarte rar, laud pe cineva în sensul absolut. Să îl fac să înțeleagă că într-adevăr a atins o anumită țintă. Nu. Și caut nod în papură în orice. N-ai pus o virgulă, n-ai avut intonația. Vreau să-l fac să înțeleagă pe copil faptul că absolut este doar Dumnezeu. Și că omul este perfectibil oricând. Și că dacă vrea mai bine, există loc de mai bine. Nu că dacă a ajuns la un anumit nivel sau dacă eu i-am scris în catalog o notă de 10 sau două note de 10, înseamnă că deja este maximul absolut. Nu. Chiar dacă îi spun, Gigel, ți-am pus 10, dar se poate și mai bine. În condițiile în care mai bine de 10 n-ai cum să pui. Dar îl fac să înțeleagă faptul că 10-le ăla este doar o mâzgălitură pe o foaie de hârtie. Nu este în mod necesar și valoarea pe care o are. Și că dacă vrea, mai poate și mai sus. Există oricând loc de mai bine. Bun. Am vorbit de schimbarea acestui sistem și de cum lucrurile s-au adaptat sau s-au conformat cu schimbarea vremurilor, pentru că asta este un curs normal al istoriei și al vieții. Însă, trecând la noi, la cei din ziua de azi, la timpul actual, prezent, cam ce sfaturi ați da elevilor, părinților, care poate se pregătesc să trimită un copil la școală sau care deja au trecut prin anumite stadii ale educației acestea școlare și vor să meargă mai departe? Ce doriți să scoateți, zic așa, de la un elev sau ce doriți să-l îndrumați pe elev să facă? Cum ar trebui să procedeze el?
făcând parte din garda veche, de mult, aș merge pe următoarea variantă. Părinții să aibă încredere totală în școală. Copilul, dacă a venit acasă cu o notă mai proastă sau, nu știu, zgâriat, nu școala e de vină. Probabil s-au împins, probabil n-a fost atent, probabil în ziua aia a avut o problemă și n-a putut să scoată maximum din el. Și părintele să nu facă dintr asta o tragedie. Capătul lumii, sfârșitul lumii, gata, aici s-a sfârșit totul. Nu, totul este reparabil. Copilul trebuie să se educe spre independență, să rupă cordonul umbilical. De mic, pentru că astfel se formează ca viitor individ. Deci părinții să aibă încredere în școală, în momentul în care copilul a intrat pe poarta școlii, părintele nu mai are ce căuta dincolo de poartă. Avem cadre didactice foarte bine pregătite, care știu ce au de făcut. Logic, o să se spună din toate direcțiile că au fost cazurile. Da, pădure fără uscături nu există. Dar de ce să plecăm de la prezumția de vinovăție? Dacă nu mă duc eu cu copilul până în ușă sau nu stau cu el în băncuță, o să-i se întâmple o nenorocire. Care nenorocire? Drobul de sare? Deci, părinții să aibă încredere în școală, în cadrele didactice și, de la un anumit moment al existenței, să aibă încredere în copii. Dacă un copil vede că vrea să, nu știu, zic, pictor, încurajează-l. Nu că eu vreau să-l fac doctor, că așa e al vecinei, că așa e al lui Cumătra, nu știu. Nu. Pictor. Foarte frumos. Este o meserie, orice meserie cinstită este demnă de toată lauda. Nu. Copilul să nu fie o extensie a părinților. Că vreau să-l văd pe băiat avocat și pe fată nu știu ce. De ce? Că băiatul poate vrea, nu știu, altceva. Băiatul vrea să fie inginer. De ce să-l fac eu avocat dacă el nu vrea? Pentru că de la o anumită vârstă încolo copilul își setează, se focusează pe un anumit domeniu și de regulă pe domeniul pe care îl înțelege, unde consideră că este mai bine, căruia se potrivește. Și dacă părinții sau altcineva îl deraiază de la drumul ăsta, va fi toată viața un nefericit. Va fi probabil un doctor care va face foarte bine injecții. Și atât. Nu va avea acel zâmbet pe care îl poți afișa doar în cazul în care tu ești mulțumit cu tine. Deci, încredere în școală, încredere în copii și, ca o completare, și școala. Și reversul este valabil. Și școala trebuie să aibă încredere în faptul că părintele își susține și dorește binele copilului. Pentru că sunt cazuri negative și privite și dintr-o latură și din cealaltă. Bun. Trecând mai departe. Ce sfaturi ați dat poate celor care vor să devină profesori? Chiar dacă numărul acestora se împuținează pe zi ce trece, din ce în ce mai rar auzi pe cineva că vreau să ajung profesor sau vreau să mă fac învățător sau lucruri de genul acesta, pentru că e greu. Cum ați zis și dumneavoastră, necesită foarte multă atenție, foarte multă răbdare, foarte multă stăpânire de sine. Ei, ce sfaturi dați acestor oameni care vor să devină așa ceva? Dacă vor să-și urmeze calea. Este o meserie foarte frumoasă, e dificilă, e grea, dar este foarte frumoasă, are un mare defect. Să nu se aștepte nimeni la răsplată materială. În schimb, răsplata umană, sufletească, este uriașă. Cazul de față. Foști elevi cu care acum discut altceva cu mare plăcere despre lucruri, despre fapte. Adică e frumoasă meseria, e atractivă. Nu prea te ajută în partea asta financiară. Dacă cineva vrea să trăiască doar pentru a număra sume de bani, să evite domeniul. Dar dacă cineva vrea să aibă o împlinire, o mulțumire, să poată pune capul pe pernă liniștit, e o meserie demnă de toată lauda. Și acum fiecare să-și caute anumit domeniul de studiu.
și să se ducă acolo unde se pricepe și unde se poate face înțeles. Pentru că aici nu este suficient să te pricepi la ceva. Contează foarte mult și ce transmiți în acel ceva. Dacă știi foarte multă istorie, ca să nu vorbim de altceva, și o știi doar pentru tine, iar transmiterea către celălalt este seacă, nu ai rezolvat nimic. Trebuie ca tot ceea ce tu ai primit să dăruiești. Pentru că dacă Dumnezeu a avut grijă de tine și ți-a dat harul și darul, dă-l mai departe. Bun. Cum am spus mai devreme, aveți experiență destul de mare în acest domeniu. Aveți un lucru așa pe care l-ați învățat pe parcursul acestor ani. Un lucru care l-ați învățat pe parcurs, sau nu neapărat pe parcurs, dar cu care ați rămas și care credeți că ar trebui și alții să-l învețe. Ceva cu care să rămână și alții din experiența dumneavoastră. Da, sunt foarte multe. Aș spune lucrul la care țin eu cel mai mult, colaborarea cu copilul. Colaborare, comunicare, tot timpul în mijlocul lor pentru a-i înțelege, pentru a te face înțeles. Am spus-o și cu alte ocazii, e foarte important ca într-o clasă să dispară catedra. Foarte important. Nu neapărat ca mobilier. Mobilier trebuie să fie, că trebuie să dea catalogul pe ceva. Dar să dispară ca impact. Copilul să nu vadă în respectivul obiect o barieră. Dar nici să se ajungă, că am văzut și cazurile extrema cealaltă, profesori, învățători, copilul în spinare. Nici prea aproape, nici prea departe. Întotdeauna trebuie păstrat un echilibru. Echilibrul acesta, și echilibrul este bun în toate. Orice duce în extremă este toxic. Echilibrul în toate este cel benefic. Și coborârea asta la nivelul copilului sau aducerea copilului pe o altă treaptă de cunoaștere, zic eu că este experiența pe care am căpătat-o în acești ani de catedră și care m-a ajutat să mă fac un pic mai ușor înțeles de către copii. Probabil și domeniul este unul care mă ajută, pentru că, așa cum am spus-o, istoria este o poveste. Vorbesc mult. Le povestesc de toate, despre toate, fără perdea, fără ascunzișuri, pentru că realitatea trebuie spusă. Sunt lucruri care nu ne convin. Din vari motive, n-are importanță. Ce facem? Ne mințim? Trebuie să-i spunem copilului că așa a fost. Istoria cu bune, cu rele, cu frumos și cu urât, a fost. Noi nu ne putem întoarce în timp să o schimbăm după pofta noastră, după gustul nostru. Noi trebuie să acceptăm că lucrurile respective s-au întâmplat și că trebuie să le cunoaștem și, foarte important, era o discuție anterioară, să extragem răul în așa fel încât să nu-l mai repetăm. Bun. Depășim prima parte a acestui podcast. Ați răspuns, să zic așa, și la întrebările pe care le aveam pregătite, dar nu le-am mai rostit, pentru că și ăsta e un lucru foarte bun. Zici că ați avut întrebările dinainte. Da. Chiar Premoniți. Ați răspuns exact la ce voiam să bat. Bun. Trecem mai departe, la următorul capitol, să zic așa. Da. Sunteți profesor de istorie, deci normal că vom vorbi puțin și despre această parte, mare plăcere, despre istorie. De ce este istoria importantă pentru cineva? Pentru că de multe ori elevii sau oamenii în general sunt plictisiți așa de partea asta. O resping, o consideră așa ca ceva, băi, ce mai trebuie și asta, încă o oră în plus pe săptămână. Ei, de ce este ea importantă? De ce este frumoasă? În primul și în primul rând trebuie spus faptul că istoria, sper să fie din ce în ce mai puțin cei care procedează așa, istoria nu este o sumă de date. Deci nu trebuie să devenim un aparat de memorat. Da, cunoaștem anumite personaje, evenimente, date, probabil cei care am studiat în domeniu, dar nu trebuie să obligăm pe cei cu care comunicăm să le știe și ei. E foarte bine să cunoaștem esența. Deci, de ce este importantă istoria?
Plecăm de la citatul lui Iorga. Un popor care nu-și cunoaște istoria ca un copil care nu-și cunoaște părinții. N-ai trecut, prezentul este cum este, viitorul nu va fi. Deci, istoria ne ajută să știm de unde venim, să știm cine suntem și încotro vrem să mergem. Este, consider eu, un obiect esențial, fără de care nu există un popor. Văd că se lovește intens în domeniul acesta al istoriei în ultimul timp. Se încearcă scoaterea din cadrul trunchiului comun ca obiect de studiu sau amestecul cu alte obiecte. Nu știu de ce, pentru că eu consider că istoria este probabil cel mai frumos obiect. Nu că îl cunosc, că îmi place mie, pentru că este doar o sumă de povești. Bine, sunt și anumite etape care consideră copiii sunt mai plictisitoare. Dar putem face și zona aceea atractivă. Completăm cu informații, atragem din altă direcție o informație și o atașăm, să o facem atractivă. Copilul trebuie adus în mijlocul acțiunii. Deci dacă dau un exemplu, Ștefan la Vaslui, copilul trebuie să fie călare pe cal. Ca să înțeleagă întâmplarea, el trebuie să fie călare pe cal. Nu este acolo, informația trece pe lângă el. Nu-l atingem, nu să îi pătrundă în interior. Nici măcar nu-l atinge. Deci trebuie să-l determinăm să participe. Și participând să înțeleagă. Să fie, nu știu, element activ în povestea asta. Nu un element pasiv care așteaptă să-i se înfingă o informație între urechi. Bun. Cunoscut foarte bine istoria și probabil sunteți foarte bun cunoscător și al istoriei României, al istoriei locale. Probabil. Așa. Adică nu probabil, 100%. Bun. Care este o calitate sau ceva cu care România și românii se remarcau mai de mult sau poate cunoașteți lucrul acesta și eram recunoscuți pentru asta și poate am pierdut-o pe parcurs și credeți că ar fi bine de știut să începem să redobândim aceste lucruri, pentru a îmbunătăți starea din localitatea noastră sau din țara noastră, ce ar trebui să ne aducem aminte din istorie și să începem iarăși să fim? Da, ar fi. De exemplu, sedentarismul. Suntem un popor care am apărut, în ciuda altor teorii. Am apărut, am crescut și am evoluat doar aici. Nouă, ca popor, ne este drag pământul. Să ne amintim de daci. Dacii care, în momentul decesului, dădeau o mână de pământ celui mort să o ducă pe lumea cealaltă. Pământul acesta ne-a crescut și ne-a făcut și ne-a magnetizat. Ne-a lipit de el. Lucru care astăzi vedem că se întâmplă mai rar. Suntem astăzi victimele consumerismului, alergăm, nu contează unde bani să facem și nu ne mai interesează atât de mult țara și nu ne mai interesează atât de mult înaintașii. Ne lipsește patriotismul, dar nu patriotismul ăla deșanțat, hai să cântăm imnul sau să inima nu știu pe unde și mâna nu știu pe unde. Nu, patriotismul trăit. Acela este adevăratul patriotism, pe care putem să-l manifestăm ori de câte ori este nevoie. Nu la evenimente, nu la filmări, nu. Ăla consider că este deja o blasfemie. Eu consider că patriotismul se practică și se trăiește zi de zi și se demonstrează și practicându-l vom rămâne aici. Deci noi în istorie aici am apărut și aici am crescut ca popor. Au încercat zeci de variante, toți care au trecut pe aici n-au reușit să ne scoată din starea asta. Așa suntem noi. Suntem un popor tolerant, suntem un popor cu tradiții vechi, străvechi, suntem un popor care la rândul nostru am format popoare. Dacă e să dau numai un minim exemplu, am ajutat sau am arătat valori care au dus la creștinarea popoarelor din jur. Noi ne-am născut creștini. Toți vecinii noștri s-au creștinat mult mai târziu, la comanda unora,
fără să aibă habar despre creștinism. Probabil ne-au văzut pe noi și le-a plăcut. Adică nu doar că ne-am păstrat, am și influențat. Lucrurile acestea între timp au căpătat o altă valoare, unele chiar au dispărut, lucru care este vizibil pentru că, iată, se migrează, se mixează populații, nu mai putem vorbi de un patriotism trăit cum a fost cel de secolul XIX, în prima jumătate a secolului 20. Lucrurile acestea aproape au dispărut și, din nefericire, asta se vede la nivelul de trai. În multe domenii se vede faptul că am scăzut. E nevoie de nu de o întoarcere în timp, că nu, toată lumea vrea să meargă înainte, ci de punerea în valoare a unor calități pe care poporul acesta le avea și pe care și le-a diminuat sau în unele cazuri chiar și le-a pierdut. Mulțumesc pentru răspuns, a fost cred că este foarte important să ne readucem aminte anumite lucruri din istoria noastră și să le retrăim, pentru că poporul român, fiind unul destul de vechi în spațiul în care ne-a lăsat Dumnezeu, am fost prezenți și la nașterea Europei, la nașterea civilizației de jurul nostru și parcă în ultimul timp ne-am cam pierdut, nu neapărat importanța asta, sau că nu eram important, nu trebuie să ne acordăm importanță mai mult decât trebuie. Însă trebuie să începem să retrăim și să ne aducem aminte că aveau anumite calități și să le punem și noi în practică. Bun. Un alt lucru despre care aș vrea să vorbiți. Știind istoria foarte bine, probabil, cum am spus mai devreme, sunt anumite lucruri care se repetă în istorie sau încep să se repete. Ei bine, care credeți că sunt acestea și ce atenționări ați încercat să dați oamenilor care trăiesc astăzi, ca să încercăm să nu mai repetăm sau să nu mai repetăm anumite greșeli din trecut, să fim atenți și să încercăm să le evităm. Da, dacă ar fi de menționat câteva, ar fi, de exemplu, faptul că toată istoria noi am stat între imperii. Tot timpul am fost zonă și popor țintă. Tot timpul cineva a dorit ceva de aici. Că e un teritoriu, că e ceva, că e altceva. Noi trebuie, din ceea ce s-a întâmplat, noi trebuie să fim acum suficient de înțelepți să vedem dacă lucrul respectiv se repetă și dacă atunci am reușit să le evităm, cum l-am evitat ca să repetăm aceeași procedură îmbunătățită, bineînțeles că e alt timp, ca noi să rezistăm și să existăm. Pentru că spunea cineva că pe o hartă geopolitică a Europei România are poziția perfectă. Tocmai poziția asta perfectă ne-a adus numai necazuri. Pentru că pe aici au vrut toți să treacă, eram în calea tuturora. România în primul război mondial a fost obligată să intre datorită faptului că poziția era perfectă. Războiul la nord de Carpații Păduroși nu era unul la momentul respectiv destul de ușor de dus, o zonă mai rece, nu era cazul acolo, la sud nu se putea ajunge că îi încurcam noi, deci trebuia să intrăm în război pentru că stăteam exact în calea tuturora. Și nu doar în cazul acesta, și în multe alte cazuri, dacă ne întoarcem în istorie, în alte și în alte circunstanțe. Ștefan spunea că țara asta este poarta creștinătății, noi apăram întreaga Europa aici. Deci, trebuie să extragem acele elemente benefice care ne-au făcut să existăm în istorie și să evităm sau să vedem dacă ceva urmează a se întâmpla și avem informații din trecut despre, să-l stopăm la timp, să nu crească gradul de periculozitate asupra noastră ca spațiu și ca popor. Bun. A spus mai devreme că poporul român este recunoscut și prin faptul că religia a fost una dintre părțile care au format, ajutat sau care au ajutat la formarea acestui popor. Pentru dumneavoastră, cam ce importanță are religia sau cum vă raportați la ea, cum se raportează și istoria la religie, pentru că sunt niște lucruri care istoria, de fapt religia a influențat foarte mult istoria, a luat prin religie s-au dus o mulțime de războaie sau
schimbat o mulțime de ipostaze sau de lucruri, în primul rând personal și general. Cum vă raportați la religie? Din punctul de vedere al profesiei, pot spune că istoria spațiului acesta a fost marcată de biserică. Biserica a avut un rol formator, un rol de consolidare a poporului român și de evoluție. Biserica a fost cea în jurul căreia s-au grupat locuitorii, așezările au apărut în jurul bisericilor. Domniile s-au format în jurul bisericii. La rândul lor, locuitorii au ajutat la construirea bisericii, domnia la dezvoltarea și consolidarea instituției bisericii. A fost o întrepătrundere. Biserica ne-a ajutat să existăm și să fim și în anumite perioade a fost principalul motor al istoriei naționale. Pentru că luăm cazul epocii medievale. Tot medievalul nostru este dominat de biserică. Este motivul principal pentru care noi ne-am opus musulmanizării. Ne-am opus imperiilor musulmane din zonă, tătarii și turcii. Pentru ce luptau țăranii noștri? Luptau că vine turcul să ia animalul din curte. Dacă nu îi lua turcul, îi lua boierul. Deci nu asta era. El lupta ca pe biserică să vadă crucea. Era imboldul pentru care pleca de acasă. Știa că murind pentru Hristos vede raiul. Deci biserica a avut un rol uriaș. Preoții din anumite perioade și înalți ierarhi din acele perioade au avut un rol în formarea limbii române, în dezvoltarea culturii române, în tot ce ține de spiritualul acestei țări. Nu poate fi vorba de poporul român fără religie, fără biserică. Acum, din punct de vedere personal, eu sunt creștin ortodox, nu practicant. Din nefericire, este un lucru pe care mi-l asum. Nu sunt practicant, dar consider că religia, practicarea, nu poate aduce decât factori pozitivi în interiorul oricărei persoane, grupări, familii, ce vreți voi. Pentru că, enorm de mici excepții, toate religiile lumii, toate bisericile, toate cultele te îndeamnă spre bine. Să faci lucru bun. Dacă toată lumea ar face bine, înseamnă că ar fi bine peste tot. Nu contează până la urmă de unde vine binele acesta. Important e să fie bine. Mai sunt, din nefericire, și mici abateri de la regulă. Asta e, v-am spus de la început, pădure fără uscături nu există. Peste tot, în oricare, să spunem, biserică, confesiune, există și plusuri și minusuri. Nu există, bisericile sunt făcute de oameni. Nu există biserică perfectă. Pentru că, fiind făcută de oameni, oamenii au și abateri și scăderi și ca atare le regăsim aceste abateri în normele pe care le au, în regulile pe care le au, care de regulă duc spre extreme. Și aici, repet, e lucru grav. Când duci un lucru spre extrem, nu e bine. Echilibrul în toate este măsura perfectă. Bun. Am văzut și punctul dumneavoastră de vedere asupra acestui lucru, asupra religiei. Acum aș vrea să trecem încă o dată mai departe la o ultimă parte a acestui podcast și anume familia dumneavoastră. Pentru că știu că aveți o familie destul de mare și de frumoasă, destul de bogată și cred că sunteți mândru de lucrul acesta. Și anume, de ce este importantă familia pentru dumneavoastră? Sau prin ce lucru e importantă familia? Cum priviți ideea aceasta de familie și ce înseamnă pentru dumneavoastră? Familia, acum depinde la care componentă a familiei. E familia lărgită? Nu, familia restrânsă. Familia restrânsă. Pentru că asta afectează cel mai mult. Păi este oglinda persoanei, e oglinda fiecăruia în parte. Familia te reprezintă și o reprezinți.
spune cam care ți este locul, cam care ți este rostul și este cea care duce mai departe anumite valori. Dacă ai un număr de copii, asta nu contează. La părinții voștri se provin dintr-o familie ultra numeroasă. Iată o educație dată la timp, cu metodele de atunci, a spus lucru bun la final. Deci trebuie să educăm pe copii în așa fel încât să ducă mai departe valorile. Să nu le fie rușine cu noi, nici nouă să nu ne fie rușine cu ei. Să-i sprijinim, să-i ajutăm. Eu am iarăși aici o părere proprie, nu știu cât este de corectă sau cât sunt de acord cu mine. Mi se pare mult mai avantajos și mai util ajutorul din umbră. Ca o paranteză, am 3 copii. Cea mare e deja la facultate, băiatul urmează acum să dea examen pentru admitere la liceu, aia mai mică e încă școlăriță. Deci am trecut prin ceva etape. Niciodată copiii mei n-au venit la mine să le zic ceva la istorie. Niciodată. De ce? Pentru că știau răspunsul. Pe raftul 2, cartea 3. Nu. Eu nu vin să îți povestesc eu. Vrei să descoperi? Te interesează subiectul? Caută. Pentru că eu m-aș fi transformat într-un fel de radio. Eu comunicam, auzea ori nu, înțeles ori ba, era fericit că ce? Că asta de vorbă cu mine nu e suficient. Am evitat și o să evit tot timpul să devin centru de informare. Da, singura direcție pe care o dau este către raftul din bibliotecă, unde iarăși memoria mă ajută și știu, pe raftul cu tare, rândul cu tare, cartea cu tare, e cu cotor albastru, scrie cu litere aurii, ia-o și citește-o. Dacă vrei să afli. Dacă nu, nu mă privește. Nu mă privește în sensul că nu sunt detașat de situație, ci că vreau să nu-l fac dependent de mine. Să nu, dacă l-am ajutat astăzi, va veni și mâine. Și poi mâine, până când trebuie să mă duc la școala locului. Nu. N-ai înțeles? Ai luat o notă proastă sau nu știu. Înseamnă că n-ai fost suficient de atent, n-ai depus suficient efort să înțelegi. Drept urmare, data viitoare, ca să-ți corectezi ce ți s-a întâmplat, trebuie să depui mai mult efort. Nu depui, înseamnă că ești o persoană limitată. Noi trebuie să-i educăm pe copii, pe ai noștri personal, în cazul meu și pe cei de la școală, să-și depășească puterea de la un anumit moment. Să caute întotdeauna mai sus, mai bine, mai mult. Pentru că numai astfel putem evolua. Să stăm, să așteptăm, precum puiul de rândunică cu gura căscată tot timpul, să vină cineva să ne transformă într-o persoană dependentă. Și știm că dependența nu e bună. Drept urmare, raportat la familia mea, da, sunt foarte mulțumit, mândru de tot și de toate. Consider că respectul în familie trebuie să fie pe primul loc, comunicarea trebuie să existe într-o familie și încă un lucru la care țin enorm de mult. Mi-a plăcut expresia, am spus-o și o să o mai spun. Dacă vezi copilul tău căzut jos, nu-l ridica. Învață-l să se ridice. Bun. Mi-au plăcut foarte mult ideile pe care le-ați prezentat acum, foarte punctuale și foarte de ajutor și pentru ceilalți care poate au de învățat ceva. Bun. Am vorbit și de istorie și de faptul că sunteți pasionat de lucrul acesta. S-a văzut și cred că oricine cunoaște faptul acesta. Acum vreau să trecem un pic mai punctual și anume la localitatea noastră, Comuna Matca. Din punctul ăsta de vedere, în ultima perioadă de timp v-ați axat, să zic, mai mult pe această parte și ați scris și o carte pe care vreau să o arăt și urmăritorilor noștri, și anume Matca, vatră de istorie. Chiar dacă poate nu e o comună așa de bogată din punct de vedere istoric, nu avem cetăți, nu avem vestigii antice, nu avem nimic de... Nu suntem singurii care suntem... Exact. Însă
avem și noi istoria noastră, avem și noi partea noastră din din acest colț al țării și din această parte a istoriei, din ultimii 300 și puțin de ani. Da. Bun. Cum erau mătcașii mai de mult și ce sfat le-ați dat mătcașilor de astăzi ca să devină din ce în ce mai buni? Cum s-a schimbat comunitatea aceasta, matca, pe parcursul anilor? Pentru că a studiat lucrul acesta, ca să scrieți o carte a fost nevoie de studiu imens. Da. Cum ați văzut că s-a schimbat și cum se poate schimba și mai bine? Din punct de vedere social, nu politic, nu... Da. Cum era matca? Păi, matca a fost, este și va fi frumoasă. Pentru noi, care ne-am născut, suntem legați de ea. Probabil fiecare zonă are frumusețile ei. A noastră este frumoasă pentru că este a noastră. Fiind o zonă de câmpie, o zonă plată, fără vestigii, dacă a fost ceva între timp s-a dărâmat, nu mai avem nimic. Ca atare, noi trăim doar din niște legende frumoase care demonstrează că pe aici cândva au trecut personalități. Celebra poveste cu calul lui Traian, dacă un împărat roman a fost pe la noi prin curte, e de bine. Povestea cu calul lui Ștefan, noi avem ceva cu căluții. Iarăși, dacă a fost și Ștefan pe aici, iar e bine, ne-a făcut omul o biserică pe care niște comuniști au cam dărmat-o. Avem niște povești care demonstrează că locuitorii de aici erau harnici, serioși, cinstiți și care și-au propus la momentul respectiv să nu plece. Să rămână aici, să dezvolte localitatea. Suntem un caz atipic la nivel național. Foarte multe localități s-au depopulat sau au îmbătrânit excesiv. Matca nu. De ce? Datorită solului. Pământul ne-a legat, dar ne-a și dat. Ne-a dat în așa fel încât Matca nu mai este doar numele unei localități, este un brand. Este un brand nu național, internațional. Cel puțin la nivel european suntem mai mult decât cunoscuți. Și ce trebuie să facem? Să ne menținem brandul, să-l dezvoltăm și să demonstrăm că prin muncă, prin seriozitate, se poate și acasă. Nu e nevoie să plecăm în nu știu unde ca să ne atingem un scop, ci putem să atingem acel nivel și acasă. E adevărat, e un alt fel de muncă acasă, mult mai grea, mult mai dificilă, cu rezultate sau cu efecte un pic mai mici sau mai întârziate decât se practică în exterior, dar e a noastră. Trebuie să ne cultivăm și simțul acela al patriotismului local. Să fim mândri cu ceea ce avem și să scoatem în evidență toate plusurile pe care le avem. N-ai spus nimic, dar uite, o să spun eu. Avem și personalități locale de care trebuie să avem grijă. Pentru că una dintre ele, am spus-o și o să o spun cât o să pot eu. Nu se spune nimic din nefericire de preotul Dimitrie Matcaș. Un om care are legături cu zona. El s-a născut pe la Oancea, dar părinții lui sunt plecați din Matca. El s-a întors în Matca, dovada faptului că și-a primit numele de preot Mătcașul, Matcaș, care a fost un foarte apropiat și bun prieten cu Cuza, cu Cogălnicianu, cu Alexandrii. Au pus bazele României. Unul din Matca a construit România. Bine, nu singur. Dar alături de grupul acesta au făcut ceea ce avem astăzi, țara asta. Bună, rea, mică, mare, asta nu are importanță. Avem pe cineva care a lucrat la așa ceva și despre care nu se spune. Nu se știe. Și mai rău decât atât, parcă îi se pune capacul. Să nu se mai afle niciodată de soarta lui. Tentativa pe care eu o am, printre multe altele, este aceea de a scrie o lucrare despre Dimitrie Matcaș. Există o singură lucrare scrisă acum 109 ani a preotului Constantin Azarie despre Dimitrie Matcaș, care, vă dați seama, de 100 de ani deja e trecută rău. Trebuie mers, studiat, căutat
și să scoatem în evidență un asemenea personaj cu care să ne mândrim. Pentru că dacă e să discutăm, cel mai mult cu Dimitrie Matca se mândresc locuitorii din Oancea și din Târgu Bujor. La Târgu Bujor, în cadrul muzeului Orășăresc, am înțeles că există o cameră dedicată lui Dimitrie Matca. Matca, bine, nici muzeul nu are, dar n-are importanța asta. Dar măcar ceva acolo, un bănuț pe ușa primăriei se pune. Să se știe cine a fost omul. Pentru că e prea important ca să-l uităm. Tecuciu a făcut ceva demersuri în a o învia pe Cocuța Conache. Noi n-am făcut nimic. Trebuie să plecăm și pe drumul acesta. Acum nu știu dacă generația mea a mai fi capabilă de lucrul acesta, dar trebuie spus în așa fel încât noi măcar să începem și generația voastră care vine din urmă să continue și să-l pună pe Dimitrie Matcaș în istorie pe locul pe care îl merită. Pentru că dacă nu, se uită de tot. Din nefericire. Aș dori și să-mi lăsați o amintire, să zic așa, să semnați această carte care va rămâne la noi. Cum și să nu? am să vă dau și eu o atenție, un schimb de atenție, să zic așa. Și anume, e o carte din domeniul dumneavoastră de ocupație. Nu știu dacă o aveți sau dacă nu, însă cred că este binevenită. Asta nu am, sigur. Vă mulțumesc tare mult. Sigur o să-mi creez un alt motiv. Știu că sunteți un pasionat al cititului. Da, nu sunt persoană, v-am spus, sunt atehnic și antitehnic. Eu cu cititul, cu cartea în mână, dacă mă găsiți, așa înseamnă că sunt. Și lucrul acesta cred că este un alt lucru pe care să-l învățăm și noi, poate generația mai tânără, care am început să înlocuim paginile scrise cu bloguri sau cu documente, cu orice altceva, dar nu cărți, și să nu mai citim. Poate nici măcar pe telefon sau nici măcar tehnic, dacă ar fi putință. Bun. Trecem la ultimul... Două cărți desemnați pentru creativă. Oricând cu plăcere, cum să nu? Mai sunt cerințe. Da. Sunteți căutat. Da. Mă bucur. Înseamnă că a avut succes. Bun. Pentru a încheia acest podcast, mai avem câteva întrebări. Întrebări standard pe care le adresăm oricărui invitat și care reprezintă, să zic așa, opinia sa personală despre viață și prin care deducem, în mod indirect sau direct, depinde cam cum privește el. Și urmează să vi le adresez și dumneavoastră, însă să terminați mai întâi cu... Imediat să ne onorăm misiunea. Bun. Să începem. Da. Aceste întrebări se numesc întrebări cu impact. Vă rog. Și urmează să vi le adresez. Răspunsurile dumneavoastră, știți cum le dați, mai scurte, mai lungi, mai... Da. Așa, bun. Prima întrebare. Care este cea mai mare realizare de până acum? A mea personală, familia. Familia consider că este cea mai mare realizare pe care am reușit-o eu până acum, restul fiind lucruri materiale și trecătoare. Familia consider eu că este nemuritoare. Bun, următoarea întrebare. Detest cel mai mult? Sau ce detest cel mai mult? Să fiu păcălit. Prefer o minciună spusă în față, justificată, decât să fiu luat de prost. Deci, minte-mă frumos, lasă-mă să te fac să crezi că m-ai păcălit, decât să mă iei de prost, să consider că l-am fraieritul asta. Nu-mi place să fiu postul fraierului într-o poveste. Bun, următoarea întrebare. La ce te gândești atunci când ești singur? La ce vă gândiți atunci când nu mai aveți altceva de făcut? Sunteți singur. Nu, tot timpul mintea trebuie să fie ocupată cu ceva. De regulă mă gândesc la multe. Mă gândesc la faptul că aș fi putut face mai multe, dar până la urmă trebuie să fiu mulțumit și cu câte am făcut. Pentru că omul așa este, o ființă nemulțumită tot timpul. Ar vrea tot mai sus, tot mai sus, tot mai sus. Până la un moment dat, când se mulțumește brusc cu ce are și mai mult decât atât, nici
nu mai este capabil de a mai urca spre o altă treaptă. Deci, mulțumește-te cu realizările pe care le ai la un anumit moment dat. Bun. Prietenul cel mai bun. Care este acesta? Prietenul cel mai bun este cel pe care te poți baza în momentele nesigure. N-aș vrea să dau un nume acum, că e Ionel, că e Gheorgel, că e așa, ci este persoana pe care o găsești lângă tine atunci când ești căzut și când ai șanse minime de a te ridica. Faptul că este lângă tine atunci înseamnă că ți este un prieten. Dacă ești înconjurat de o sumă uriașă de prieteni doar în perioada benefică și activă și pozitivă a vieții, nu știu dacă într-adevăr sunt și prieteni aceia. Pentru ce sunteți recunoscători astăzi? Cui să-i fiu recunoscător? În general? În general, oricui. Chiar mai devreme a spus că nu sunteți așa de ușor de mulțumit. Dar totuși, cred că aveți motive de recunoștință. Păi aici să începem ca la premiile Oscar. Mulțumesc mama, mulțumesc tata, mulțumesc soția, mulțumesc... Aș avea multora de mulțumit. De la familie, atât familia extinsă, cât și actuala familie, de la cei care m-au format, profesori de-ai mei, care au contribuit la dezvoltarea mea, la formarea mea, comunității, pentru că vrei, nu vrei, faci parte din comunitatea asta. Trebuie să te adaptezi situațiilor de aici. Cu mentalul și felul de a fi de la matca, nu știu dacă vei avea prea multe de câștigat în București sau în altă parte. Adică trebuie să te adaptezi locurilor. Drept urmare, eu sunt așa cum sunt, pentru că și comunitatea este așa cum este. O întrebare interesantă. Ce titlu ar purta autobiografia dumneavoastră? Sau biografia? Asta înseamnă că m-am un pic de acum. Am ajuns la autobiografie, clar, e pe ultima sută. Ce titlu? Da, interesantă întrebare. Nu m-am gândit niciodată. De acum mi-ai dat un timp puțin de gândire. Dar nu e nicio problemă. Da, uite, mi-a venit. Se putea mai bine. Cred. Cred. Adică eu am spus, sunt omul permanent nemulțumit. Nu doar cu ceilalți, ci și cu mine. Și cu mine tot timpul mă judec. Nu în sensul judecății absolute, ci tot timpul îmi găsesc defecte. Și mi-am găsit o tonă și cred că mai am câteva. Bun. Când ați plâns ultima dată? Nu sunt un plângăcios. Ca un exemplu legat de profesie. În arheologie, cel mai mult mi-a plăcut să sap pe necropolă. Câtă practică am făcut, cel mai mult mi-a plăcut pe necropolă. Lucru care sperie pe cei mai mulți. Nu. De exemplu, la înmormântări am multe momente când îmi vine să râd. Adică nu de situație. Așa sunt eu, construit. Probabil mulți mă judecă. Uite că ăsta n-a dat o lacrimă. Nu pot. Dacă nu pot, nu pot. Nu-mi place să fiu fals. Mă duc, probabil, tai 2 cepe și plâng 2 zile după aia, dar nu e plânsul meu, e altceva. Nu sunt cu plânsul. Bine. Dar nici cu râsul ăsta isteric de să zică lumea că sunt sănătos, nu-s de acord nici cu... Deci, în continuare, extremele nu-s bune. Ok, vine o întrebare opusă de așa. Care a fost cel mai fericit moment al vieții până acum? Sunt multe momente fericite în viață. Nu știu, nu le-aș clasifica că asta e primul, al doilea, al treilea, al nouălea. Momentul căsătoriei, momentul nașterii copiilor, nu știu, profesional, când am fost admis la facultate, eu, când am dat atunci încă se mai dădeau examene de admitere, probe multiple, cu cu multe și cu multe. Momentul fericit când am rămas întreg, am avut o întâmplare în urma căreia trebuia să am o mână amputată. Da, sunt multe momente în care am simțit că într-adevăr sunt fericit. De fel sunteți un om așa mai umoristic, și care creați fericire și în jurul dumneavoastră. Și asta e un lucru bun. Bun. Casa dumneavoastră este în flăcări și ar trebui să salvați doar 2 lucruri.
Care sunt acelea, în afară de persoane? Lucruri. Da. Ceva pe care poți să pui mâna. Nu cred că aș putea să iau toată biblioteca în brațe, dar aș salva-o. Având în vedere că aș salva doar biblioteca. Nu două, biblioteca. Pentru că în bibliotecă îmi țin cam majoritatea lucrurilor care mă ating sufletește. Atâta timp cât în povestea asta toate persoanele la care țin sunt salvate deja, restul sunt lucruri materiale, trecătoare. Pereții se refac, un pat se poate cumpăra, adică, nu știu, faptul că ar dispărea, apropo de situație, Biblioteca din Alexandria, dispar cunoștințele lumii. Prefer să salvez lucrul acesta. Bun. Penultima întrebare. Ați găsit sensul sau scopul vieții dumneavoastră? N-aș putea să dau un răspuns sigur 100% la întrebarea asta. La momentul acesta cred că da. Cred că ăsta mi-a fost hărăzit. Acesta mi-a fost drumul dat în viață și trebuie să-l duc până la capăt. În vechiul dicton creștin, asta mi-a fost crucea dată. Nu știu dacă până la urmă chiar ăsta mi este. Nu pot să spun acum ca răspuns final, pentru că dacă mă gândesc că un Schliemann a început să sape la Troia pe la 40 ceva spre 50 de ani, alții au descoperit alte lucruri la o vârstă și mai înaintată, alții s-au apucat de scris la 70 de ani, nu știu până la final de ce voi mai fi capabil sau cât voi mai avea de dus pe pământul acesta. Dar la momentul acesta, da. Și o întrebare care are legătură și cu profesia dumneavoastră. Omenirea încotro. Din punctul dumneavoastră de vedere, unde tinde omenirea sau înspre ce se duce? Omenirea este acum într-o căutare, într-o permanentă căutare a orice. Caută noi tipuri de alimente, caută noi spații de dezvoltare, caută noi tehnologii de producerea energiei. Deci omenirea este într-o continuă expansiune. Omul este o ființă care s-a născut ca să migreze. A fost migrația intercontinentală din preistorie, după care migrațiile de la nord la sud, de la est la vest, din toate direcțiile și acum se ajunge la o altă categorie de migrație, migrația interspațială, că tot căutăm să plecăm, că nu ne mai încape pământul. Omenirea încotro, nu știu, sper că spre mai bine. Sper că spre mai bine. Când, cum și în ce fel, n-am nicio idee. Nu am darul acela înainte vederii ca să dau un răspuns clar acum, dar asta consider eu că omenirea în poziția aceasta caută un alt loc de a fi și sper eu la fel de bine, cel puțin la fel de bine ca pe pământ. Dragilor, aceasta a fost discuția din episodul prezent. A fost o discuție plină de învățături, o discuție interesantă, sper eu, și sper că ați rămas și dumneavoastră cu ceva, așa cum am rămas eu. Domnul Florin Vasilache, îi mulțumesc pentru că a fost prezent, îi mulțumesc că a împărtășit cu noi câteva frânturi din experiența sa și din ceea ce a învățat el pe parcursul acestei vieți până acum și vă încurajez și pe dumneavoastră să învățați din experiența lui, să citiți cartea, dacă tot am amintit și de ea, pentru că e important să cunoaștem și să știm și lucrurile din istoria noastră. Vă las pe episodul următor și vă aștept ca, dacă v-a plăcut și v-a ținut captivați acest episod și această poveste, să urmăriți și altele în următoarele episoade. La revedere! Și eu vă mulțumesc și o seară plăcută!